vă repet, Ana e în absență astăzi pentru că a avut o problemă de sănătate, are o problemă de sănătate și este acum la spitalul municipal. Hai să vedem ce ne-au spus. Recunoscător că se află aici, Alex și Ana, cu tot cu doamna Gabi, i-au îndemnat cum au știut ei mai bine pe susținătorii să nu-i uite. Mai este foarte puțin timp până la marea finală. Da. Și este foarte important votul vostru de susținere. Avem foarte mare emoție, eu am foarte mare emoție. Da, suntem... Toți suntem emoționați. Ce să spun? Păi hai să începem un pic prin a avem, spune... Avem da. Lângă noi pe Gabi, care ne-a... Bună, vă pup pe toți și vă mulțumim din suflet că sunteți alături de noi. Eu sunt Gabi, am fost încă de la început alături de ei. Sunt alături de ei, am trecut și am trăit fiecare emoție a lor. Voi fi în continuare alături de ei, atât în emisiune cât și după. Sincer, eu personal nu am crezut că o să mă însoră în casa... Că o să te îndrăgostești? Și că o să mă îndrăgostesc în casa Mireasa. Este o surpriză, încă este o surpriză pentru mine și mă bucur foarte mult că am întâlnit-o pe Ana. Din punctul meu de vedere, eu cred că ei nu întâmplător s-au cunoscut unul pe altul și cred chiar că sunt suflete pereche. Eu consider că nimic nu se întâmplă întâmplător, da, iar cumva alegerile noastre ne definesc. Eu am venit deschisă cu sufletul pentru o experiență nouă. Aveam nevoie de o schimbare în bine. Niciodată nu mi-am dat seama cât de multă nevoie am de un om pe care să-l iubești și să mă iubească. Și asta am descoperit pe parcurs. Ne-am descoperit unul pe celălalt și cred că am umplut în viața fiecăruia un gol pe care l-aveam amândoi. Cred că suntem singuri din casă care am luat-o pas cu pas. Pas cu pas și ne-am clădit ceva frumos și sigur, zic eu. Am făcut pași mici, unul către celălalt, însă pași solizi. Înainte să intru în emisiune, m-am rugat foarte mult la Dumnezeu și chiar am vorbit cu El să mi se dea un semn, să, nu știu, să-mi găsesc scopul în viață și consider că mi-a auzit rugăciunile și te-am găsit pe tine, sunt fericit. Urmează să facem un pas important în viața noastră. Da, noi ne-am gândit împreună ce am putea face în cazul în care o să câștigăm. Da. Să ne cumpărăm un apartament prima al nostru. Prima noastră căsuță împreună. Exact. Noi vă mulțumim și vă invităm să fiți alături de noi, să trăiți acele emoții, că o să avem niște emoții și trăiri. Cred că în viața aceasta n-am simțit cât am simțit aici, cu totul. Și cred că săptămâna viitoare o să se vadă cum o să fim. Da, vă așa pupăm și vă îmbrățișăm. Vă pupăm și vă îmbrățișăm. Nu știu, oamenii. Dar se pare că emoțiile i-au împiedicat să spună tot ce aveau de transmis. Așa că mai zăbovim puțin printre visurile lor. Ți-i tremura lui Gabi mâinile când vorbeam mai tamă. Da, era foarte emoționată. Dar era și bucuroasă. Ce ai făcut acolo? Te-ai emoționat? Că mi venea și mie să mă emoționez. Când s-a văzut? Știu, am avut mai când n-am mai zis nimic. Da, da, nu știi, care e chestia la mine și îmi reproșez și cred că o să îmi reproșez toată viața, pentru că eu gândesc multe, adică în capul meu foarte multe gândesc și spun puține. Știi că ți-am zis că și eu am chestia asta? Nu pot, frate, nu știu de ce. Uite, mai, a fost bine, pui. Nu mai, dar păream să spun mai multe. A fost bine. Vreau să spun mai multe. Acesta a fost mesajul Anei, al lui Alex și al doamnei Gabi, susținătoarea lor în acest concurs. Doamna Gabi, vă reamintesc, chiar din prima emisiune, l-a luat sub aripa ei, l-a adoptat așa pe Alexandru, pentru că Alex n-a putut să intre cu mama în casă. Bun, apropo de ce spuneai, că eu nici măcar prin gând nu-mi trecea că o să mă însor aici în casa Mireasa, dar e vreun băiat care a intrat aici cu speranța că o să se însoare sau... Ați venit pentru experiență? Eu nu credeam. Nu credeai? Nici nu mă gândeam. Nici. Eu am venit, am luat în calcul și lucrurile astea. Cum ar fi dacă? Seba care oricum nu se însoară că nu și-a depus actele. Chiar m-am venit pe bun. Petrică nu. Nu, niciun caz. Da, exact același lucru au spus și concurenții din sezonul trecut. V-am spus eu, e ceva
E un soi de magie aici în Casa Mireasa, magie care unește inimi. Bun, luăm o scurtă pauză. După pauză vedem împăcarea dintre Ela Petrică și doamna Ioana și mesajul lor. Și tot după pauză, mesajul lor. V-am spus, fiecare cuplu va avea această campanie electorală.